kis közösségünk mindig is megértette egymást, és hál' Istennek 90 óta nem is volt, aki etnikai konfliktus. Kivéve azt a gyilkosságot 8 évvel ezelőtt. Igen, az egy sajnálatos esemény, ami nem változott. De az nem a mi őshonos közösségünk tagja volt, mármint az elkövető. Igen, és amióta nincsenek is a községben ahhoz a bizonyos etnikumhoz tartozó polgárok, békében élünk itt mi egymás között, magyarok és románok. Igen. Și germani. Da, și germani, desigur, că țară mai rămas. Păi tocmai, i-am înțeles bine după ce am scăpat de țigani și acum ne certăm pentru niște străini. Ne exprimăm, Occidentul este cu ochii pe noi. Dar mai lăsați-ne și cu Occidentul ăsta, că ginerele mi-au lucrat în Germania și din țigan nu l-au scos. Și ele mai neamți decât mulți din aia aduși acolo să le strângă cu noi, să nu-și murdărească nemții mâinile. Păi dacă li-s dat nas, atunci nu o să ne mai dea voie să spune mama și tata, așa că nu mai dați înainte pe Occidentul. Ascultați, nu face bine turismului în zonă asemenea afirmații. Dar nu asta e important. Că ne-am asumat totuși niște Avem obligații. piața lor de desfacere sau ce? Bine, atunci, vă rog frumos, hai să începem o dată. Uitați cum facem. Eu voi face o scurtă introducere. După care vă dau microfonul. Dorește cineva să ia cuvântul? Da! Bine, dar vorbim organizat, civilizat, nu ne întrerupem. Bun. Și vă dau cuvântul meu de onoare, ca primar ales de dumneavoastră, că de aici nu plecăm până când nu vor vorbi toți cei care au ceva de spus. Bravo, așa da!